Bună și bine v-am găsit la un nou episod din Multiplayer Master. Aici suntem la școală cu Radu. Teodora! Claudiu, nota 4! Mă, da, eu nici n-am fost la test. Fraților, nici n-am fost la test. Ii, taci dracu, din gură. Aia nici nu-i profesoară, bă. Mănânci șoaca. Taci dracu, că s-am să... Mersi. Mă ligi la coaie. Taci dracu, din gură. Bă, profesorul a plecat la muncă, bă, prostule, bă. Am luat o notă mai mare ca tine, bă. Mă, s-a luat nota mai mare ca pula mea. Du-te dracu de aici. Să mănânci coaiele. Am luat nota 10, fugi. Mă sugi la pulă, taci dracu. Hai, bă, că te făcui. Bă, eu nici n-am făcut testul, băi, adică patule. Mă, nota 10. Mă zici la coaie, că ai luat. Am luat 9. Ce prost ești! Acum, la ora de română, bă, mi-a dat seama. Profesor, ratat. Așa, domnule. Oh. Asta e română? Română. Bă, avem o doamnă profesoară, ești prost? Claule! Ce vrei? Avem o doamnă profesoară. Nu pici cu ea. Test. Bă, iarăși și test. Ia mă, că vii La să... română. Mary, ești profesoara de geografie. Oh my god. A, să vezi ce notă mare iau la geografie. Bă, dar te-am făcut la matematică, ești prost? Handicapatule? Nu m-ai făcut. Da. A? Nu m-ai făcut. Bă, mie mi-a scris din greșeală numele Răduță și am luat nota 10, bă, eu am luat nota 4. Bă, eu nici n-am fost la test, prostule, am chiulit. Bă, ai fost, ai liniștit că ai fost. N-am fost decât un A zis pic. Claudiu. A zis Claudiu. Gata, bă, gata testul, ești prost. Nu ne-am bătut aici. Nu ne-am bătut aici și i-a dat testul. Scriu și acolo, pe lemn. La. Bă, ne ia testele, ești prost. Gata, doamna! Doamne, ce șmecheră e mapa asta. Gata! Bă, dă-te mă din banca mea, bă! Bă, dați-mă. Ii! Steve, 6, cum? Du-te, băi, Vladi. Deci tu să intri în cameră. Hai, bă, lasă-mă. Bă, eu am făcut textul, prostule, panorama și-o fi 21. Și-am făcut. Lodi 1. What? Ce doamnă profesoară ne-a pișat pe tine? De ce? În barcă sau chi? În bancă. Fuck you! A zis în barcă. Stai în bancă, mă, pe shift. Bloody Mary 1. Eu uite-l pe ăsta, ce faci, boss? Urăsc rău. What the fuck? Doamne, cât îmi place mapa asta. Aș vrea și eu să fiu cu voi.
Dă-te, băi, Vlad. L-a greșit pe toate. Ba nu, ha, ha, ha. The fuck? Ce, doamne, ești tu, fă? E nu știu rota, fă. Nu ta. Vii și mie, mă. Du-te, băi, Vlad, te rog eu. Du-te, rata mea. Doamna, pot să mă duc la baie? Ăla pleca. Lina! Ce vă dai kick lui Steve? What? Eu nu știu. Nici eu. Ce Steve? 5, 4, 2, 6. Care trebuie? O fi Spider-Man? Uite, nu știu, da. De ce? Bă, P1 negru. Radu nou. Bravo, băi! Radu! Yes! Yes! Yes, am luat 9! Am luat 9! Da, bine, bă! Ce-ai făcut, băi, nebunelule? Oh, bă, că la matematică, la matematică te-am trecut cu 10 și tu ai avut 4. Iuhuhu! Ce? Teodora 7. Eu am luat cea mai mare notă, prostule. Bă, hai să nu mai ne Să putem. facem o poză, că hai să facem o poză că am luat cele mai mari note. Bă, stai, bagă. Dacă eu o să iau 7 la română, Teodora, tu ai 5. Bă, de capul meu. Regulă, bagi. Haide în pauză, bă. Copii, haide în pauză. Hai toată lumea. Mai vreau să fac un test. Maria Lev. Ai ieșit? Da. Bă, am luat 9. Eu 10. Iiii, Te-am făcut că ai luat 4, am luat 10 la matematică. Ați văzut, fraților, că am luat 10. Nu mă interesează că am luat 2 la mate. Fraților, și eu am luat 10 doar la matematică. Eu am luat 4 la mate. Tu ai luat. Ce? Tu ai luat 4 la mate. Da. Bă, întârziem la oră. Geografia unde e? Nu știu. Înainte. Nu e aia e sport. Salva de... Știu eu unde e geografia. Veniți după mine. Deci nu. Este sus geografia. Ai sus. Chimie. Eu l-am văzut. Sala de geografie. Hai, frate, nu? Chimie. Nu dracu geografie. Vino la mine aici. Unde ești, nu? Aici, mă, înăuntru, în sala asta. Sala de geografie. Haide, băieții. Modomore, frate. Mamă! Vezi ce ai făcut la tabla? Holy moly. Uite un liliac în clasă, băi! Care, bă, un liliac în clasă! Domnul liliac în clasă, domnul! Eric, hai la geografie. Poți să-l... Ești. Ba da, hai, te rog. Bă, dar lasă-mă să mă joc, Vlade.
Oh. Tu mai filmezi, bă? Deja testul? Am început deja testul? Nu. Bă, tu mai filmezi? TF66. Da, mai filmează. Cum dracu? Ăștia unde sunt, mă? Lasă-i aici, noi îi așteptăm. Hai să ravagiem în clasa. Să faci, mă? Îl bag aici la doamnă. Aprind lumina. Bă, toată lumea este jos. Vai de capul meu, ce șmecherii mapa. Uite, bă, vine încoace ăștia. Haide, bă, băieții, haide. Toată lumea. Au, dar câți vine. Două fetițe! Avem o doamnă învățătoare. Ce faci, băi, Claudia, acolo? Sunt lângă Teodora! Te-a zis? Bă, aia sare pe geam! Ce, bă? Aia se aruncă pe geam! Da, normal. Mai am baterie. Câtă mai ai? 10. Aule, fac. Eu mai am 79. Test. Bă, dar nu mai teste. În Ce fine, dracu fraților. clasă e asta? Cam atât cu acest episod de astăzi. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!